am judecat. Deci toate crizele acestea, calvin peste noi, toate bolile, toate conflictele care sunt între noi, oameni, între neamuri, între popoare, sunt judecățile noastre din pricina păcatului. Ai un copil, faci o poznă, îl urechești, îl cerci, îl aduci din nou la loc. La fel și Domnul face cu noi. Suntem în mâna lui, suntem copiii lui, suntem puși lui. De aceea, viața noastră. Trebuie să ne bucurăm. Să nu ne întristăm, să nu dezarmăm și să nu descurajăm când vin peste noi aceste încercări, tăți, pentru că acestea sunt un medicament pentru noi care să ne vindecăm. Nici un medicament nu e plăcut, dar îl iei pentru că îți face bine. Ceea și starea aceasta e lucru care trăim noi. Și care am spus eu într-un apel al meu, am fost cam tare, cam aspru, dar să știți că dacă nu e așa, nu-i dă nicio atenție nimeni. Au fost în sfârșit scrieri, cărți de altfel, în Apocalipsa 13, cartea cu atâta pace și cu atâtea. Și m-a determinat să fac eu acest apel, pentru că sunt aici în legătură cu sute de oameni de zi de la noi din țară, telefoane din Occident, telefoane din America, din Canada, mă întreabă ce e cu buletinii, ce e cu pașaport, ce e cu una școală. Și atunci eu și-am zis, băi, trebuie să dau o limpezire pentru toată lumea. Și în câteva cuvinte am scris așa, că m-am adresat de niciodată noastră. Pii, alarmă, sfârșitul, gata, ne pregătim de moarte. Pii, da, numai atunci, pentru că nu e moarte, când vii și îl împungi pe om, îți fii mereu într-o atenție. Creștinul trebuie să fie ca iepurile pe Hardon. Cum stă iepurile pe Hardon? Două lăbuțe și cu urechile îndreaptă așa în stânga. Așa trebuie să fie creștinul, pentru grija sufletului lui, pentru mântuirea sufletului lui. Că sfârșitul omului, ce deja mă spun eu, e sfârșitul omului. Sfârșitul omului când am căzut, gata, eu cu unul și-a sfârșit lumea. Și cu celălalt la fel, cu al treilea, al patrulea, al nouălea, s-a sfârșit lumea. Pentru mine, dacă am murit eu, sau dacă am murit unul sau altul. Vezi un costum pe o mașină, pe o trăsură, ceva. Măi, s-a sfârșit o lume pentru omul acela. S-a terminat. După cum s-a născut o lume pentru un tânăr care plașca l-a dus la botez, s-a născut o lume. S-a născut o lume și de aici, care să și-o continuă dincolo. De aceea și eu când am spus acolo că e aproape sfârșitul. Păi nu e aproape sfârșitul. Că trebuie să ridice templul Solomon de la Ierusalim, trebuie să treacă evreii la creștinism, trebuie să fie evangelizat toate neamurile. Ori asta nu se întâmplă așa de ușor. Mai e încă vreme. Dar cum am spus, pregătiți de moarte, trebuie să fie toți. Și am dat alarma asta pentru că am văzut tocmai semnalul domn de alarmă. Au apărut aceste covenii, chipurile, care nu sunt treaba așa, ce sunt. Și dacă am dat valul ăsta de informații, am pus pe un părinte să facă și ce este de o explicație, ce este chipul. Și atunci se vadă, se vadă lumea, cam cum se vadă. S-au supărat unii. S-au supărat. Cerim noi, de pildă, să ne explice ce este chipul la ministrie, la ministrul de interne, să explice ce-i chipul, măi,
Ia spune tu, ce e? Dar nici el nu știe, bă, ce. El un carnet, care el dă și lui în mână, acolo e tipărit, cu atâta greutate și cheltuială, că nu e ușor să schimb niște buletini, niște cărți. Dar dacă diavolul vrea așa, păi dă-i să tipărească, să muncească, să aibă de lucru, vrăjmașul. Apoi nu ministru de interne spune nimic ce cipul. Că el n-are și habar, n-are nici el lupte ce cu lumea lui. De habar n-are ce e mântuirea, ce e Hristos, ce e judecata lui Dumnezeu, ce e criza. Noi publicăm pe ziar, criză. Criză. Nu e nici o criză, nimic. Român, tot în criză a fost. Ce, așa, belșug, avut el și acum e criză. Într-aia bogat. Români. Într-aia, nu sunt bogat. Nu ești bogat. Dar criza mare este această criză virtuală. Criza duhovnicească care există în lumea aceasta. A faptelor, a blândeții, a bunătății, a dragostei. Este însușit toate investiții. Nu vedeți dumneavoastră când nu mai te ascultă nici copilul răzvrătit. E o criză în familie, beție, nenorociri, certuri, scandaluri, erezii, trece de la ortodoxie, la sectarism, la catolicism, la greu-catolic, om Babilon, amestecare limbilor. E bine, asta este adevărata criză în care sunt noi. Am nici problema aceasta în sfârșit a ciclului. Când vine la mine un creștin de pil și mi-a arătat, Părinte, îi bun carnetul ăsta, că l-am luat ieri. Era... Acum nu mai bine carnetele, vine la București și acolo e o întrebare, dar ce nu se dă de la Sfânta? Nu se dă de la Sfânta, pentru că acolo la București are el ce are, să-i spune de cuvinte. Și mie și mă întreabă, îi bun carnetul ăsta, nu e bun, mă băi. Dar de ce nu e bun? Păi are pe vrăjmașul în el. Dar unii vrăjmași, el vrea să bată telefon, să bată lumea. El nu-i de ajuns că l-are, mă, că are, da? Pericul însă nu este că îl pun pe hârtie să-l port un buletin sau să-l port un pașaport, nu este asta. Dar acum am nici să-l investează, să-l introduce, să-l implantează. Și tu, de data așa, să nu mai vii om. Tu te transformi în 3-4 ani de zile, ești o persă, nu mai ești o persoană, ești o persă ca o marcă. Ai pus marca pe pachetul de zahăr, ai pus pachetul de orez, ai pus pachetul de cafea. Că n-ați observat dumneavoastră nici o sacoșă, nici măcar o punguliță cât e de neînsemnată și acolo trebuie să aibă drăcovenia pe el. Sunt 30 care se urmăresc așa una pe alta. Sau sunt Visa, sau câte tehnologii nu sunt pusă ca betul creștin să aibă înțeleg. Măi, hai, sunt de acord cu toată treaba asta, că pune drăcovenia pe materie, îl pune pe animalul, dar nu pe om, chiar așa, mă? Nu chiar așa, pe om, mă? Asta înseamnă să fie o robie totală a vieții umane, care trebuie să ne, oarecum, să scandalizeze, să ne punem întrebare. Păi dacă eu încep să gândesc după cum vrea să gândesc cel de vecinul meu, atunci ce personalitate mai am? Ce demnitate mai am? Dacă eu trebuie să intru în casă la mine și ciobanul în coliba lui și acolo mai dă sunt o bucurie, mai face o poveste, mai spune o glumă și acolo trebuie să taci, pui fermoar la gură și ai tăcut, te ascultă vreodată. Dar păi atunci ce rost mai are? Ca să stai în zâmbă. Cine aprobă sau cine confirmă aceste lucruri, să știi că nu-i de la Dumnezeu. Cine ameliorează aceste lucruri cumva, ca să le accepte omul, să știți că nu-i de la Dumnezeu, acesta este lucrurile. Oricare ar fi, de sus până jos, dacă acceptă lucrurile acestea, să știți că nu este slujitorul lui Dumnezeu. Este slujitor vrăjmașul plătit, cumpărat, să trăiască în aurul lui și să vândă sufletele oamenilor. Aceasta să știți ce se întâmplă, să nu credeți. Cu cât este mai sus pus, cu atât se n-ai încredere în el, cu atât este mai vândut, cu atât este mai trădător de nații și de sufletele.